Bună ziua, oameni frumoși! Bine ați venit sau revenit pe canalul meu Clepsydra cu Înger. Pentru cei care nu știu, mă numesc Teodora și mă bucur din tot sufletul că ați ajuns aici. Probabil că ați ajuns cu un scop. Înainte de toate, aprindem cunulețul și după aia spunem scopul acestei citiri, ca să zic așa. Așa. Ia să vedem, s-a aprins? Nu prea. În primul rând, suntem 2000! De fapt, suntem ei! Happy Dance! Suntem mai mult de 2000. Nu mă așteptam ca nici 3 săptămâni să ajungem la acest număr și sunt recunoscătoare pentru tot ce se întâmplă. S-a creat o comunitate atât de minunată, sunt niște oameni foarte frumoși și luminoși în acest grup, ca să zic, al nostru. Îmi place de fiecare dată când mă trezesc dimineața și văd niște mesaje deosebite. Cumva fiecare încearcă să încurajeze pe fiecare. Fiecare am trecut prin foarte multe. Dar scopul cumva al acestei citiri este să aflăm sau să primim un sfat cum scăpăm din relațiile imposibile. Relațiile de care suntem legați, fie fizic, fie sufletește, fie poate karmic. Cum reușim să ne desprindem? Am avut foarte multe citiri perioada asta și marea problemă este cumva cum să lăsăm trecutul acolo unde este, cum să învățăm să punem punct, cum să putem trece mai departe. Foarte greu când este vorba de sentimente, parcă peste orice probleme putem trece. Un picuț că s-a stins bețișorul. Parcă peste orice probleme putem trece, însă peste cele sufletești un picuț mai greu. Cum să zic eu, cum să mă exprim așa? Cu cât iubim mai mult, cu atât suferim mai mult și aia nu este bine. Nu este bine partea cu suferința, bineînțeles, partea cu iubirea, de ce nu? Dar totul se stinge, măi, parcă nu trebuie să aduc niciun anunț în față, așa ceva incredibil. Nu cred. Prima oară când pățesc chiar așa. Mai trebuia lumânările să se stingă și era ok, sau să se ia curentul. Bun, deci cum reușim să ieșim din relațiile care nu ne fac bine, din relațiile care ne consumă energetic, care ne lasă fără vlagă, din relațiile la care sperăm, dar nu, din păcate, speranțele noastre nu coincid cu ceea ce ar trebui să se întâmple. Păi, în primul rând, eu zic că atunci când ne punem întrebarea oare ce fac, că nu mai pot sau că mi-e greu sau asta, cred că am găsit odată cu întrebarea și răspunsul și anume ar trebui să încheiem când am încercat, cum zic eu, când am luptat până la ultima picătură de sânge și vedem că nu se mai poate, ar trebui să încheiem. Timpul trece foarte repede, da, chiar foarte repede, nu știu unde s-au dus ultimii 15 ani, foarte repede și atunci ar trebui să începem să ne gândim la noi, să ne iubim pe noi înainte de toate, ca să putem iubi pe ceilalți și să nu mai stăm blocați în relații fără viitor, pentru că rămânând blocați în acea relație nu putem primi ceea ce ar trebui să ajungă la noi. Trebuie să iertăm, să ne vindecăm și o să vorbim pe parcurs, că nu degeaba l-am luat pe Arhanghelul Mihail cu noi în această zi și bețișor și tot. Cu sabia lui de lumină să tăiem așa frumos toate legăturile. Bineînțeles, ne imaginăm, dar câmpul energetic ce ne înconjoară, Arhanghelul Mihail lângă noi, cum taie așa frumos cu sabia lui de lumină toate legăturile care nu ne sunt benefice, da? Care ne opresc în a ajunge acolo unde trebuie să ajungem. Bun, să vedem în primul și în primul rând sfaturile îngerilor. Începem, da, îl știți deja, nu? Îngeri Indigo, setul de cărți cu îngeri Indigo, sunt niște cărți oracol. Îmi plac pentru că dau sfaturi scurte, la subiect, exact ceea ce trebuie să știm. Deci cum ieșim din relațiile fără viitor? Cu răbdare. Da. Ăsta este primul sfat și de multe ori nu avem răbdare și cred că de aia cumva încercăm și ne complacem în astfel de relații. Pot să zic și relații personale, profesionale, dar aici este vorba mai mult despre relații personale. Nu avem răbdare, nu avem încrederea în noi, nu avem curajul care ar trebui să
în general stăm și ne gândim, bun, ok, renunț la relația asta, dar măcar pe Domnul știu, au trecut atâția ani sau sunt persoane care au și copii și este mai greu să te desprinzi sau persoane care nu pot din cauze financiare să se desprindă și atunci cumva ne complacem în relațiile astea și parcă nu se mai termină acel cerc așa vicios. Da? Deci cu răbdare. Cu răbdarea treci marea. Da. Călăuzirea zilnică de la îngerii tăi. Am dorit virtiu. Mie mi-o place. Și îngerii indigo tot de la ea sunt. Să vedem al doilea sfat. Foarte greu cu relațiile în ziua de azi. Foarte greu. Nu știu, înainte, cel puțin pe vremuri, căsniciile era cumva stabilitate. Jobul, locul de muncă era loc de muncă, casa ți era casă, familia era familie. Da, nu zic că nu existau relații extraconjugale și atunci, dar știai că acasă ești soț, tată, soție, mamă sau ce trebuie și ce făceai în timpul liber nu-ți afecta viața. Da, mai greuț un picuț. Probabil așa se înțelege democrația. A doua carte. Continuă tot așa. Ne luăm frumos inima în dinți și cu răbdare mergem pe drumul care ne este scris. În cazul în care, evident, nu se mai poate face absolut nimic în relația noastră, ne rugăm, putem merge la biserică, e cel mai bun sfat pentru slujbe, pentru căsătorie, pentru liniștea matrimonială, să zic așa. Mergeți la biserică, încercați acolo cu slujbe și rugăciuni și rugați-vă ca Dumnezeu să vă dea calea pe care trebuie dumneavoastră să mergeți, da? Dar e continuă tot așa. Rugăciunile și așteptările tale pozitive au fost auzite și împlinite. Lucrăm cu tine în privința acestei situații de când a apărut și continuăm să veghem asupra ta și a fiecărei persoane implicate. Continuă pe actuala cale și vei ajunge foarte departe. Vai, ce frumos! Mov. Da, movul ne place. Movul ne îndeamnă la rugăciune, la meditație, la plimbări prin parc sau ce vă relaxează, da? Apelăm la sprijinul celorlalți când avem nevoie, pentru că e bine să nu trecem cumva singuri prin această situație. E bine să fim ascultați de cineva care este fără prejudecă și cineva care ne întâmpină cu inima deschisă. Primul lucru Dumnezeu, după aia familia, prieteni sau cunoștințe pe cine aveți voi. Da, oracolul celor 12 arhangheli, am luat toți îngerii, toate cărțile cu îngeri ce le am, pentru că am nevoie de mesaje puternice, am nevoie de mesaje care trebuie să ajungă la voi, care să vă ghideze prin acest drum greu pe care trebuie să-l alegeți și să mergeți efectiv pe calea pe care trebuie. Bineînțeles, aceste mesaje nu sunt universal valabile pentru toată lumea, evident. Dar probabil în toate aceste mesaje veți găsi unul care să vă ajute să mergeți mai departe, fie spre relație, în cazul în care considerați că este pentru dumneavoastră benefic, sufletește și divin, fie pe cealaltă parte un nou drum în viață, da? Da. Normal că nu pot să nu... Știu că pe unele persoane enervează râsul meu, dar chiar nu pot să nu zâmbesc când văd asemenea cărți. Este Arhanghelul Rafael. Ce facem noi când suntem răniți fizic, sufletește? Cum vreți dumneavoastră să spuneți? Apelăm la Arhanghelul Rafael și la lumina lui verde. Cât de frumos! La fix ai venit, ce-mi place. Da. Grația cea tainică a Arhanghelului Rafael, el ne spune: ești alesul și protejatul meu, ai atins o mare realizare în sfera armoniei lăuntrice și meriți să primești darul vindecării dumnezeiești. Ești binecuvântat, inspirat și ghidat de alaiul meu ceresc. Vai, când vine să te iau să te strâng așa la piel și să nu te mai las. Mulțumesc! Ce frumos! Da, vreau să vă zic înainte de a începe etalarea, nu sunt licențiată în astrologie, în alte medicină sau alte lucruri. Eu, efectiv, spun ceea ce văd prin cărți, aranjez mesajele sau așa cum simt eu și cum le primesc. Nu aud voci, nu fac magie,
Nu vorbesc cu persoanele decedate sau alte lucruri. Chiar am avut o discuție cu o doamnă care ea făcea etalări și zicea în etalare vorbesc cu mesaje de la cei decedați. Nu cred că există așa ceva, nu cred că poți să ajungi doar dacă cumva ai murit și ai reînviat să știi ce este după moarte și nu mi se pare ok ca să se profite de durerea omului. Dar na, fiecare cum crede. Iar dacă sunt persoane care într-adevăr au aceste haruri, posibil să fie, bineînțeles, de ce nu, nu cred că au nevoie de cărți de tarot, și mesajul ar putea să fie canalizat direct prin propria persoană la persoana la care trebuie să ajungă. Deci eu citesc ceea ce scrie, mă inspir și mă rog înainte, fac meditație ca mesajele să vină cele care trebuie noi să le auzim. Deci nu pe alte căi, nu cu magii și alte chestii. M-a întrebat o doamnă cumva cum aș putea să fac să se aduc soțul acasă. Nu, eu nu fac așa ceva. Fiecare cu partea lui de artă, să zic. Bun, să începem cu mesajele, da? Cum scăpăm din relații care ne subjugă? Cum reușim să scăpăm? Dacă scăpăm. Așa, primul mesaj de la îngerii mei. Sonia. Foarte frumos. Da, foarte ciudat. Deci, cum am zis, eu nu vorbesc cu morții, dar a apărut un mesaj exact. Sunt două cărți, sunt două seturi care vorbesc despre mesaje de la cei care nu mai sunt printre noi. Aceasta este una dintre ele, nu vine să cred coincidența. Nu aud voci, cum am zis, citesc mesaje și am să-l citesc. Aduc un mesaj din partea celor decedați pe care dumneavoastră iubiți. Sunt fericiți, sunt în pace, vă iubesc foarte mult și nu vă îngrijorați asupra mea. Da. Probabil că cineva trebuia să audă mesajul de pe această carte. Foarte interesant. Probabil cineva trebuie să, acum la modul foarte serios, să se desprindă cumva de partenerul care a decedat din viața dânsului sau a dânsei. Faptul că noi rămânem în legături sufletești cu cei care nu mai sunt este bine cât timp sunt într-o anumită limită. Trebuie să realizăm că persoanele respective nu mai sunt printre noi, dar eu cred că ne veghează de acolo de unde sunt. Probabil ne apar în vise sau ne aduc niște lucruri așa în cale care ne aduc aminte de ei. Ne rugăm pentru pacea și pentru liniștea lor sufletească și încercăm să ne desprindem. Știți, este o vorbă, morții cu morții și vii cu vii, da? Ne desprindem și ne trăim viața în continuare așa cum trebuie, pentru că nu cred că cineva care ne-a iubit și care nu mai este printre noi ne-ar dori să ne vadă suferind. Nu, nu, nu. Bine, haideți să mai scoatem încă 3 cărți. Astăzi am simțit așa nevoia de o etalare cu 5 cărți, nu știu de ce. Da, foarte frumos, îmi place, îmi place. Nu pot să-mi iau ochii, deci atât de frumoasă este această carte. Scuze că vă mai arăt încă o dată. Deci nu, e... Efectiv te simți mai bine doar uitându-te la ea. Doar uitându-te la ea. 2 cu 1 este 3, da? 21, 2 cu 1 este 3, 3 este semnul Trinității, este semnul creației, este semnul echilibrului și al armoniei. Este un semn care ne duce spre dezvoltare, spre avansare, spre... Ne ridicăm cumva vibrația. De ce nu și senzualitatea, inteligența și toate calitățile pe care putem să le avem. Foarte frumos. M-am distrat cu cartea asta. Nu știu de ce mi-a venit în minte doamna aia cu care cea că transmite mesaje de la morți. Persoane decedate. Dar întreaga etalare era despre asta deja. Și a 5-a carte. Bun. Așa. Maestri înalțați, foarte frumoase cărți. Cadou de la o prietenă bună. Știe, tot timpul îmi face cadouri, pețișoare, cărți, lumânări. Oh, figura. Mi-e dor de tine dacă te uiți. Da. Scuze, acum durează un picuț cu amestecatul, dar... Bun.
Vai, ce frumoase mesaje, sublim. Da, și hai să-l arăt și pe spate. Oracolul cu îngerii tăi. Nu știu, cineva care se uită acum la filmuleț trebuie să... Foarte interesant. Foarte multe cărți despre a învăța și a educa pe altcineva și despre expresia artistică pe care trebuie să o manifeste. Nu știu pentru cine este. Bun. Deci, cum am zis, cum reușim să trecem peste aceste legături care sunt atât de puternice încât efectiv ne consumă zi de zi și nu ne putem lua mintea de la ele? Păi, în primul rând, am zis, pentru persoanele care nu mai sunt printre noi, nu cred că și-ar dori să ne vadă triști și îngrijorați. Ar trebui să ne rupem de aceste relații, da? După perioada de doliu, că fiecare ține o perioadă de doliu, 6 luni, un an, 3 luni sau cât ține fiecare cum poate, să ne rupem și să mergem mai departe, pentru că nu trebuie să ne îngropăm viața. Nu înseamnă să uităm, bineînțeles, înseamnă să ne iubim pe noi, să iubim pe ei și în memoria lor să vedem luminița care se strecoară printre tot doliu în care îl ținem, da? Nu ar fi rău, de ce zic, să și medităm. Cum să zic eu, meditația în sine puteți să o faceți cu muzică de meditație, puteți să faceți aromoterapie, puteți să faceți să vă ajute în această meditație și purtarea de anumite cristale, dar în primul rând contează intenția și rugăciunea. Deci începem să ne rugăm de la Bunul Dumnezeu, la Arhanghel, la Îngeri și medităm cu cine rezonăm noi, da? De ce nu cu Arhanghelul Rafael, îl ador, apropo vorbind despre el, am putea cumva să... Dacă aveți posibilitatea, ca să mă exprim așa, dacă puteți să purtați smarald, da, cine are posibilitatea, că nu este chiar așa de ieftin, turmalin verde sau jad verde, orice este verde, iar ca plante putem încerca uleiurile în cadrul aromaterapiei, uleiurile de mentă, busuioc, deci verde, sau trandafiri, de ce nu? Puteți să le încercați și vă ajută foarte mult. Da. Ideea la care dumneavoastră vă gândiți acum este o idee genioasă. Probabil așa. Bine. Gata, ok, m-am hotărât, nu mai sufăr, mă duc pe drumul meu, las trecutul în spate acolo unde este, continui tot așa cu răbdare, cum zic îngerii. Indiferent de ideea care o aveți, este minunată. Vă trebuie putere, vă trebuie ambiție, vă trebuie probabil încă, să zic așa, câteva nopți nedormite, dar după aia vă veți simți foarte ușurat. Cum am zis, este varianta în cazul în care relația noastră nu mai are nicio șansă. Atunci, probabil, este cazul să mergeți pe alt drum. Ideea dumneavoastră este divin ghidată, mergeți în acea direcție și veți vedea rezultate extraordinare. Încă o carte, da, cei 44 de îngeri, ne zic același lucru despre exerciții, meditație, yoga, de ce nu, da, chiar pentru cine face yoga. Dacă nu rezonați cu niciun fel de meditație, plimbați-vă. Când se poate, chiar cu declarație în jurul blocului. După data de 15 încercați ieși în natură, în parcuri, pădure dacă aveți lângă, nu știu, pe deal dacă aveți unde merge, undeva la sat, un pic de izolație și meditație vă va ajuta să vă aduceți în suflet pacea de care aveți nevoie. Da. Și cum am zis, dacă toți sunteți pe undeva, la deal asta, puteți, de exemplu, să și pictați, să desenați, să croșetați, să faceți orice pe partea artistică, pentru că se știe că este terapeutic. Aduce calm, aduce echilibru, aduce bunăstare în suflet, în primul rând sufletească, da? Bun. Și dacă faceți acest lucru, expresia aceasta, să vă exprimați artistic, de ce să nu faceți și cu pasiune, nu? Da, Arhanghelul Haniel vine aici și spune
aveți încredere și să vă urmați pasiunile pe care le-ați descoperit, inclusiv în viața personală, de ce nu și în carieră. Probabil că unele persoane dintre voi se vor dedica mai mult carierei ca să treacă peste toate problemele sufletești. Cumva, dacă ne ținem timpul ocupat, parcă ne simțim un picuț mai bine, nu avem timp să gândim, dar va trebui, evident, la un moment dat să înfruntăm problema cu care ne confruntăm. Și după ce facem toate aceste lucruri, primim pașii aceștia, da, de meditație, de tăiere a legăturilor care nu ne sunt divin benefice, mergem mai departe, cum zice Atena, da, unde se ține așa să se vadă mesajul, care ne spune că suntem în siguranță pentru a fi în pace, da. Știm cum să fim, într-un fel, știm cum să ne aducem pacea, dar uneori parcă suntem așa un pic masochiști și ne place nouă să suferim, știți, să ducem până la ultima picătură, toată durerea și toată suferința. Știm cum să intrăm în starea de pagină, cu iubire, cu puritate, cu intenție în primul rând, pentru ca și ceilalți din jurul nostru, văzându-ne mai liniștiți, să poată să se bucure alături de noi. Poate unii dintre voi, de ce nu puteți alege și calea în care să predați mai departe aceste învățăminte, probabil să faceți ceva cursuri, eu știu, sunt cursuri de Reiki, Theta Healing, Pranaladiile, da, sunt atâtea cursuri care se pot face, posibil să fie pe partea energetică, ceea ce vi se transmite, pentru că mai apare aici o carte imediat sub, care zice același mesaj. Învățați ceva și transmiteți mai departe, da? Arhanghelul Zadkiel vă spune să vă țineți mintea deschisă, să învățați lucruri noi, care vă atrag, bineînțeles, cu care rezonați, și după ce le învățați, aceste idei să le transmiteți și mai departe. Probabil un fel de vindecător, de ce nu? Și cum să nu poți să vindeci mai ușor odată ce știi durerile prin care ai trecut. Foarte frumoase mesaje. De-aia nici nu am scos cărțile de tarot, am vrut să fie mesaje frumoase, profunde, așa, sufletești. După ce am trecut și din această etapă, da, am tăiat legăturile, am început să medităm, să ne descărcăm și să mergem spre scopul nostru divin, ne-am dat seama că suntem în siguranță, da, suntem puternici, normal că suntem puternici dacă trecem prin atâtea, să vedem ce urmează, etapa următoare. Cum ar veni, cum ne desprindem de trecut în 5 pași. Da. Vai cât de frumos. Vai ce frumos e cartea, da. Deci după ce am reușit să ajungem la stadiul în care să putem să dăm sfaturi și la alții, la stadiul în care să ne vindecăm, putem vindeca evident situația din trecut, putem vindeca încă o dată, încă o carte ce transmite același mesaj, putem vindeca și alte persoane, da? Pentru că putem cumva să ne transpunem și în persoana lor, pentru că știm cum au fost, știm cât le e de greu și putem vedea și din punctul lor de vedere și mai presus de toate putem vedea fără prejudecăți și cu compasiune, da? De multe ori, să zic așa, avem perioade în care încercăm să apelăm la anumite persoane, da? Dar nu toate ne înțeleg. Da, nu zic, într-adevăr avem prieteni, cunoștințe sau neamuri, de ce nu? Da, le pare rău, într-adevăr suferă alături de noi, dar nu ne înțeleg. De aceea este bine să ne alăturăm unor persoane care au trecut prin acelea, probabil și grupuri, de ce nu, de suport, care au trecut prin aceleași probleme și care pot să ne ajute pentru că ne înțeleg. Deci este un ajutor în plus. Da. Evident, da. Curățați-vă frumos și protejați-vă energetic, energia din jurul vostru, da? Cum ne curățăm? Cu Arhanghelul Rafael. Cum v-am zis, eu am un obicei dimineața și mi s-a întâmplat de vreo 2-3 ori să nu fac lucrul ăsta și m-am trezit cu niște dureri de cap incredibile, da? Din cauza că am absorbit probabil mai multă energie negativă. Dimineața când mă trezesc, vă spun pentru că posibil să vă ajute. Primul lucru, îmi fac semnul Sfintei Cruci
Îi mulțumesc la Dumnezeu pentru încă o zi pe pământ. O să înțelegeți de ce fac acest lucru, am să vă povestesc, mai încolo. Și după aia, în timp ce mă îndrept spre baie dimineața, să mă spăl, să mă curăț, apelez la toți arhanghelii. Toți. Deci, rugăciunea vine așa. Bunul meu Dumnezeu, te rog, ajută-mă ca tu, ceata ta de arhanghel, de îngeri și de ghid spiritual să fie tot timpul lângă mine pe parcursul acestei întregi zile. Ajută-mă, Doamne, și curăță din mine toate energiile negative, din locurile, oamenii, persoanele cu care au contact. Atât cât ne este permis de tine, bunule Dumnezeu. Nu mai mult, nu forțăm. Totul trebuie să vină orientat divin. Da, și atunci o să vedeți că cumva o să vă simțiți mai bine protejați. Bineînțeles, fiecare poate să-și facă mantra lui sau rugăciunea lui. Eu, când am așa probleme sau mă simt mai epuizată, mă rog Arhanghelului Rafael să mă ajute. Și în rest, când am probleme profesionale de rezolvat sau de ce nu în fiecare zi, îl iau pe Arhanghelul Mihail. Lui îi place să fie... Apropo, arhanghelii, să știți că adoră să fie puși la muncă, deci nu le place să stea, dar trebuie să-i rugăm, ei nu fac nimic din propria lor inițiativă. Totul trebuie să fie cu intenție de la noi și ne respectă liberul arbitru, da? Cumva divinitatea ne ghidează, să zic, îți apare un drum sau îți apare o ofertă nouă de relație de asta, sau profesională, dar nu te forțează să te duci încolo. Până la urmă, tot tu decizi ce se întâmplă cu viața ta. Nici o carte și nimeni din asta lume nu poate să-ți spună cum va fi viitorul. Tu îți decizi viitorul, dar să fie în concordanță cu divinitatea. Da, deci ne curățăm frumos. Ne curățăm de toate energiile după ce am ajutat și pe ceilalți, pentru că ajungem să absorbim foarte mult. Și ne spunem intențiile. Cum am zis și eu, intenția mea sau rugăciunile mele astea sunt să mă ajute pe parcursul întregii zile. Îmi doresc să fac cât de mult bine și să fac ceea ce mi este divin îndrumat. Vreau să-mi îndeplinesc menirea pe acest pământ. Asta este intenția mea și încolo să mă ghideze toată ceata de arhanghel, cum zic eu. Da, probabil că intenția unora va fi, fiind etalare pe plan mai sufletesc, cum zice și Arhanghelul Mihail, trebuie să vă concentrați peste ceea ce vă doriți în viitor, să lăsați trecutul în spate, așa frumos acolo unde este, și de ce nu intenția să fie, să vă ajute să fiți fericiți. Să vină cel sau cea care trebuie să vină. Dacă cumva este vorba, bineînțeles, despre o reîmpăcare în viitor, să se întâmple acest lucru, ideea este să vă rugați ca să se întâmple exact ceea ce trebuie. Nu ceea ce vă doriți voi, pentru că de multe ori noi nu ne dorim ceea ce este bun pentru noi sau ceea ce ne duce mai departe pentru menirea noastră în viață, da? Să vină ceea ce este bun, chiar dacă suferim, chiar dacă trecem prin niște etape, să mergem mai departe alături de ceea ce ne este scris divin. Bun, și după aceea, ca finalizare, apare Isaia, bineînțeles. Da, și cum zice, nu știu dacă ați apucat să citiți, este momentul prielnic potrivit, divin ghidat, să dați naștere unor noi proiecte, idei sau situații de viață la care dumneavoastră vă gândiți. Fiind o etalare pe plan sentimental, probabil unei noi relații, unui nou început. La început, dumneavoastră cu dumneavoastră, da, ne vindecăm și trecem prin toate etapele, da, de meditație, de tăiere de legături, de a învăța pe alții și a ajuta pe alții. Veți vedea cât de mult vă ajută sufletește să ajutați pe cei din jur la rândul noastră. Incredibil. Da? După aia ne curățăm, după ce am ajutat, ne curățăm de energiile negative și o luăm la pas înainte și frumos, pentru că asta ne este scris și așa ne zice destinul. Foarte frumos. Deci parcă le-am scos așa, să par cu mâna. Tot ceea ce veți face în viitor va fi ghidat de către divinitate, va fi protejat și în tot acest proces, poate lung, poate scurt, depinde de legăturile fiecăruia și de dorința fiecăruia de a trece mai departe, veți fi îndrumați tot timpul
rugați-vă, rugați-vă, rugați-vă. Asta zic tot timpul pentru că pe mine asta m-a ajutat. Cei care nu rezonează cu rugăciunile sau cu divinitatea pot să meargă pe alte căi, pe alte sfaturi, canale care îi ajută în alt fel. Eu sunt cu rugăciunea, cu Dumnezeu și cu îngerii mei. Îi iubesc și ador. Multă lume, să știți, mă face un pic dusă cu pluta, dar fiecare până la urmă crede în ce vrea, nu? Da, deci mergeți pe noul drum, pentru că situația pe care ați ales-o sau drumul pe care l-a... Vai, cât e de frumos drumul, nu știu dacă se vede. Superb, superb, superb. Lumea. Pentru că situația acum, după ce sunteți vindecați și ați luat-o pe nou drum, o vedeți exact așa cum trebuie, da? Continuă tot așa. Ce zice această cărticică? Cu răbdare. Știu că sunt multe etape și știu că este greu și nu se poate așa într-o zi. Cum am făcut eu, m-am îngrășat un pic și așa mi-ar place așa într-o zi să dau toate kilogramele jos. Nu se poate. Deci mergeți pe drumul pe care trebuie să mergeți, care vă oferă liniște sufletească, pace și un nou început. Da, și de ce nu pentru unii dintre voi, poate un nou copil sau un copil, în cazul în care nu mai aveți, iar dacă nu aveți grijă de copilul din sufletul vostru, cum zice Arhanghelul Gabriel, da, pentru că cumva aceste activități sunt sau vor fi foarte importante pentru dumneavoastră. Aș putea asocia acest lucru cu etapa în care să ajutați pe ceilalți din jur și să aveți grijă de ceilalți oameni, da, de a preda ceea ce ați învățat, ca să zic așa. Da, foarte frumos, ne place și Arhanghelul Gabriel, cum să nu ne placă. Arhanghelul Gabriel este îngerul armoniei și al purității, el cumva ne iluminează și de-aia ar fi bine să apelăm și la el, de ce nu? El ne ajută foarte mult și ne scade suferința pe care o avem, adică ameliorează suferința noastră, poate și în perioada de doliu pentru cei care trec printr-o perioadă de doliu sau au pierdut pe cineva drag. Rugați-vă Arhanghelului Gabriel pentru că vă ajută. El crește creativitatea, crește optimismul, nu știu, alungă toate temerile cumva, să zic așa. Deci pe partea sufletească vă ajută foarte mult. Arhanghelul Rafael este lângă noi, de ce nu? Arhanghelul Mihail taie legăturile cu sabia lui de lumină. Da, vedeți sabia aici? Dreapta, așa. Iar pentru a vă descoperi, ca să zic așa, pasiunile, rugați-vă Arhanghelului Haniel. El este acolo, puteți purta turcoaz, chiar apropo, dacă vă place culoarea aceasta. El vă ajută tocmai pentru cumva a comunica și protejează sufletul, pentru că după perioada de doliu în care îngropăm tot ce avem de îngropat, ca să zic așa, trebuie să medităm și după ce medităm trebuie să comunicăm cu ceilalți. După aceea trebuie să ne curățăm și după aceea trebuie să mergem frumos pe drumul nostru în viață. Iar Arhanghelul Haniel, cum am zis, vă ajută foarte mult în etapa asta de comunicare. Comunicare, când zic comunicare, nu mă refer doar la oameni, ci la comunicarea cu ghizii noștri spirituali, divini, cu îngerii noștri, cu divinitatea. El cumva duce rugăciunile sus spre cer și ne crește cumva orizontul spiritual. Cred că după ce trecem de perioada de doliu în care, să zic așa, am pierdut pe cineva, e bine să ne rugăm, cum am zis, începem cu divinitatea, da, prima oară, și după aia cu restul lumii. Și evident, Arhanghelul Zadkiel, nu? Da, și el este o figură de arhanghel, el este îngerul libertății, al iertării, dar nu în ultimul rând îngerul transformării. Și atunci de aceea vorbește despre a învăța mai departe sau a oferi sprijin, hai să mă exprim totuși nu așa elevat, de a ajuta și pe cei din jur. O prietenă, o cunoștință, poate, de ce nu, unele persoane au tendința să intre și în grupuri din acestea de suport. Nu este rușine să spunem prin ce trecem. Mie nu mai mi-e rușine să spun prin ce am trecut sau prin ce trec. Nu. Cui îi place bine, cui nu îi place bine. Într-adevăr, mi-a luat vreo 2 ani să pot să zic nu, dar am reușit. Da. Deci, cum am zis, Arhanghelul Zadkiel ne ajută foarte mult și el pe partea spirituală. El crește tot așa intuiția,
dar și puritatea noastră sufletească. Va trebui să începem pe noul drum, pur și fără resentimente, fără greutăți. Cum am zis, nu uităm ce s-a întâmplat, dar cumva iertăm și trecem mai departe, pentru că toată această situație ne afectează negativ doar pe noi sau persoanele dragi de lângă noi. Ați observat cum de multe ori când suntem noi frustrați, nervoși, asta ne descărcăm pe cei dragi? Ei bine. Ne descărcăm pe ei, pe, eu știu, pe tată, pe mamă, pe soră, pe cine o fi lângă noi, pe animale, pe ce or fi, pentru că ei sunt acolo și ei acceptă acest lucru. Dar acceptă acest lucru pentru că ne iubesc și cred că la rândul nostru ar trebui să iubim și noi pe ei. Deci, cum ieșim din situații imposibile în 5 pași, da, suferim cât suferim, după aia ne vine ideea sau realizăm după o perioadă de meditație că este cazul să începem. Asta este intenția. Vreau să încep, vreau ceva nou, da? Mergem prin perioada de meditație, începem așa, cumva poate și pe parte spirituală sau artistică să creăm, de ce nu? Ajungem să ajutăm și pe ceilalți, ne curățăm așa frumos noi energetic, pentru că e musai să ne și curățăm, ne punem intențiile, meditațiile, rugăciunile de dimineață și mergem frumos pe drumul nostru în față. Așa cum zice, continuă tot așa. Cu răbdare, va dura, nu va fi ușor, dar cu răbdare. Deci mergeți pe drumul pe care vă este scris dacă relația dumneavoastră nu a fost cea care a trebuit. Este timpul să dați naștere unor noi idei, situații sau situații în viața dumneavoastră. Începem un început, bineînțeles, cum să nu. Începem un nou drum, de fapt, am vrut să zic, cu încredere, cu credință și cu Arhanghelul Rafael lângă noi. Toată ceata de arhangheli să fie lângă noi. Vă pup! Vă iubesc și sper că vi-a fost de folos. Știu că am vorbit mult, dar am vorbit din suflet și sper să vă ajute pe viitor. Musai să ieșiți din situațiile care nu vă mai sunt folositoare. Musai să vă îndreptați către drumul dumneavoastră care vă este divin ghidat pentru a vă îndeplini menirea pe acest pământ. Nu uitați că dacă stați în relații imposibile, e posibil să pierdeți șansa care trece pe lângă dumneavoastră pentru că nu o vedeți. Nu neapărat să zic că mai sunteți fizic cu persoana respectivă, dar sufletește, spiritual, sunteți legat încă de ea și nu vedeți ceea ce trebuie să apară în calea dumneavoastră. Nu vedeți nou, nu puteți să deschideți ușa spre nimic. Nu. Nu. Ideea care o să o primiți va fi extraordinar de bună. Rupeți toate legăturile cu cei de pe pământ sau cei care nu mai sunt printre noi și mergeți mai departe. Nimeni nu merită să stea în doliu și în suferință. Lumea trebuie să fie așa frumoasă, să fie zâmbăreață, să se bucure de ceea ce se întâmplă. Uite cum așa să fie. Da, să avem grijă unii de ceilalți și să ne rugăm ca Dumnezeu, îngerii și arhanghelii să aibă grijă de noi. Vă pup, vă iubesc și să vă fie de folos. Ciao, ciao!